Aici cred că da, nu știu. Este un aluneci, iubita mea. Este un aluneci. Nu de alta, n-avem bocanci. Că știu pe cineva care nu i-a luat din mașină. Acum înțelegi de ce erau buni bocancii? Mă bucur. Sus? After you, my love. After you, my love. Wow. Stairs. My worst enemy. Hai să mai coboară lumea. Hai stăm pe aici. Gaură foarte neagră. Și atâta? Mai neagră ca a noastră. Și altceva nu e? Nu bag. Nimic. Vine asta ca ploașă și sunt de grede. Și acolo? Ce trebuie suportul de cap? Unde e? Mașina. Că l-am scos pe ăla și l-am pus pe ăsta. Nu mai urcați niciodată. Aici am meritat 5 lei. Am meritat 5 lei aici. Hai. Hai că mai așteptăm. Ușor, prinde-te de țeavă. Puteți să așteptați un pic să coborâm? Stai așa, hai pe partea asta. Ce? De ce? Du-te pe piatra aia altă, de lângă țeavă. Nu, lângă balustradă. Lângă... Așa.
Ei, nu mai poate.